Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi, ce facem astăzi? Ce facem astăzi? Astăzi începem al doilea video... nu al doilea videoclip, pardon, nu știu de ce am zis asta. Astăzi începem al patrulea proiect. Let's go! Acesta constă în strângerea tuturor discurilor. L-am inventat eu. L-am inventat eu, efectiv. Adică, dacă voi nu-mi dați idei în comentarii ce să vă fac, inventăm și noi. Dacuțulache s-a teleportat. Înainte să încep videoclipul, l-am întâlnit din nou, că iar se pierduse. Și a venit aici și sper să nu se mai pierdă, că e destul de drăguț. Să avem și noi un animalus de companie. Nu știu care să fie numele, nu știu dacă îi pun neapărat nume, dar vedem mai încolo. Deci, avem aici cam atât am reușit să strâng în toată sesiunea mea de 4 luni, nu știu câte luni am jucat eu pe această lume de hardcore. Punem asta aici. Aș arunca toate lucrurile nefolositoare. Salut, villager. Nu știu. Facem o groapă și le aruncăm. Fix aici. Cred că aici am făcut eu altă groapă și aruncam chestiile nefolositoare și am abandonat-o și iar am găsit-o acum și le voi arunca. Bun, acest bloc de gold. Bă, cuții, tu ești prost. Ok, bun. Deci, ignorăm tocmai ce s-a întâmplat. Dacă iar mă împingea. Deci, dacă iar mă împingea. Ok, tu de unde ai mai apărut? Deci, hai să aruncăm cu noi aițărul. Blocul îl punem aici, că nu e gunoi. Ăsta așa. Ăsta îl mâncăm. Bun. Ce mai punem? Nu mai punem nimic, cred. Hai să mâncăm și niște mâncare reală acum. Bun. Ăsta îl punem aici. Și suntem gata. A, da. Aș vrea să fac, nu știu dacă în videoclipul ăsta neapărat, dar hai să dăm și lucuții dacă tot. Na, așa. Bun. Aș vrea să fac în videoclipul acesta rost și de totem, deoarece nu mai am și am doar scutul la dispoziție. Și e cam nasolică, deoarece suntem pe hardcore, no. Chiar dacă avem armură foarte bună, nu prea este foarte bine că nu avem totem. Ok. Așa. Este mult mai ușor acest proiect decât celelalte, deoarece nu ai nevoie de Thunderstorm cum am avut la asta. Am uitat să iau astea, ok. N-avem nevoie de nimic. Efectiv avem nevoie de de creeperi, scheletoni și noapte. Dar eu m-am gândit la o idee. Înainte, cam cu vreo 7 zile înainte să fac... da, chiar mă că n-am mai postat de o grămadă de timp, frate. Deci, cu școala asta n-ai cum, frate, efectiv. Deci, acum vreo... Nu 7 zile, adică o săptămână. Nu. Acum cam 3 zile, nu știu de ce am zis 7. M-am uitat pe un short, am văzut pe un short că poți face rost de foarte multe discuri dintr-o singură dată, pur și simplu ducând un skeleton într-o groapă și ia. Cred că o să fie foarte bune capcanele astea, deoarece pot să le dau treb la skeleton, pot să... Ați înțeles voi, ca la creeperi. Așa, skeleton va fi aici și o să tragă cu arcul. Așa. Ok.
Așa, un scheleton trage aici, unde trage el cu ăsta, cu săgeata, va fi un... stai că eu n-am blocuri. Să am și o just in case ceva se întâmplă. Așa, oricum trebuie să vă arăt. Deci, scheletonul e aici, da? Trage 1, 2, 3, să zicem. Și pe al patrulea, aici va fi o găleată de lavă. Voi pune o găleată de lavă. Nu așa de departe, bineînțeles. Scheletonul trage, atinge lava și aici voi pune un TNT. Iar TNT-ul acesta, deoarece săgeata trece prin lavă, va lua foc. Și va aprinde TNT-ul. Și iar sub TNT voi săpa o groapă de 3 pe 3 sau poate mai mult, 4 pe 4, nu știu, habar n-am, văd eu, unde vor fi foarte, foarte, foarte mulți creeperi. Creeperii nu ard în soare, așa că nu o să trebuiască să-i acopăr sau ceva. Ideea este că se pot despauna. Sper să nu se întâmple acest lucru, da, nu. Dacă se întâmplă, deci, scheletonul va trece prin lavă săgeata, va aprinde TNT-ul, TNT-ul când este aprins este afectat de gravitație, cade, iar vor fi, să zicem, 6-7 creeper, voi încerca să-i atrag în capcană, să stea, și apoi când ăsta va exploda, când TNT-ul va exploda, el practic sau teoretic așa, este aprins de scheleton, de săgeata scheletonului. Și o să explodeze TNT-ul și o să-i omoară pe toți creeperii. Să omoară toți creeperii și vor dropa fiecare câte un disc. Dacă cumva nu știți, pentru a face rost de discuri, trebuie doar să faceți un scheleton să lovească, să omoare un creeper. Asta este toată șmecheria și o să dropeze. Chestia este că nu toate discurile le poți obține așa. De fapt, nu toate, cred că 30%, nu știu cât la sută, dar cred că destul de multe discuri nu le poți obține așa. Nu știu câte discuri sunt în joc, dar 20 ceva, cred, 100%. Da, vreau să vă întreb încă din al doilea videoclip al meu, cât de rar este să se spawneze un emerald în stone-ul de la un lava pool. Deci sunt chiar foarte curios. N-am văzut pe nimeni de pe YouTube sau de pe orice altă platformă de socializare să fi întâlnit așa ceva pe Minecraft. În fine, nu știu dacă e rar sau comun, cred că e rar. Deci chiar am impresia că... Da, cred că am făcut o prostie, sper să nu. Sper că ăsta e încă aici, da? Da, doamne. Am crezut că s-a întâmplat ceva. Bun, tridentul este încă aici. Nu! Cuții! Vino încoa. Nu muri. Ok, bun, nu moare, cuțul, nu moare. Ai grijă, mă, cuțulache. M-am dat ce repede alerga, ok. Bun, hai să ne mai prostim și să trecem la treabă. Deci, o să avem nevoie de o găleată cu lavă. Capcana este deja aici, noaptea vine, dar nu voi face asta noaptea asta, care o să vină. Pentru că nu am astea necesare, materialele necesare. Cred că o să trebuiască să... sau ba nu. O să fac în partea asta. Chiar cred că o să fac în partea asta toată șmecheria și o să îndrept pe aici. Cam așa. Bun. Da, o să îndrept și
Apoi o să fac rost de toate materialele. Ok, am cam terminat. Eu zic că este chiar foarte, foarte bine. Am făcut aici o groapă de 1, 2, 3, 4 pe 5 sau 5 pe 4, nu știu în ce ordine se citește. Da, sper că este bine, sper că este la o distanță potrivită. Skeletonul va fi aici, va trage și bum, se va întâmpla minunea. Așa, vreau să vă mai zic că înainte cam cu vreo 30 de secunde, un pillager, efectiv un pillager, un singur pillager era aici și s-a spawnat. L-am auzit și a tras în mine. Iar apoi, câinele acesta super, un erou efectiv, a venit și l-a atacat și l-a omorât. N-am avut timp nu să pornesc filmarea. Da, ați înțeles, n-am avut timp să dau în pauză la filmare, până nu-mi vin cuvintele efectiv. Așa, pentru că l-a omorât chiar foarte repede, din 4 mișcături, sau 5, în fine. Chiar l-a omorât aici, exact aici. Și are coada în jos, deoarece pillagerul i-a tras o săgeată, din păcate, dar n-am nicio carne la mine. Da, în fine, să zicem. Bun, acum trebuie să facem rost de o găleată de lavă și știu exact de unde să facem. De aici. Să punem asta aici. Luăm de aici. Bun, stai, ce? Eu n-am mai luat o bucată de o găleată de lavă până acum? Nu cred. Nu cred. Chiar nu cred. Ok, acum mă gândesc. Gata, ia știu. Că... Stai, cum o să fie? Să fac și... Hai că o fac și așa. Bum, bum. Bum. Hai, facem așa. Bun. Și asta, nu știu. Să facem pe aici. Aici. Cred că o facem aici. Nu. Deci stup aici. Stupăm. Bun. Și cam așa va arăta și voi face aici lava. Zic eu. Eu zic că este potrivit. Câinele ăsta s-ar putea să nu-i pice bine. Dar nu știu acum cum să fac ea. Așa. Ok. Ok. Nu. Ok, este lava. Nu-i bine. Pe aici și pe aici este, nu? Și pe aici este 100%. Da. Asta va fi o problemă. Da. Hai să vedem cum o rezolvăm. Asta problemă. Ok, m-am trebuit singur. Bun, în primul rând luăm astea. Stai pică? Ok, nu, bun. Wait. Tocmai am realizat ceva. Ce era să cad. Ok. Da, tocmai am realizat ceva. Efectiv, pot să fac chestia asta. Nu? Pot să fac, nu? I should. Hai, te rog. Te rog, funcționează. Let's go! Merge! Bun. Merge, da? Merge. Bun. E perfect. Perfect. Bun, deci această lavă va sta aici.
Skeletonul va fi aici și va trage. Bun, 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 bun. Ideea este că... să avem nevoie de ceva mai rezistent la TNT. Ori de nu de obsidian, că e greu de obținut. Adică e destul de greuț. Cred că de cobblestone, zic eu. Nu este chiar foarte, foarte rezistent. Dar e mult mai bine decât ăsta. Decât dirtul. Am văzut eu. E mult, mult, mult mai bine. Am testat. Adică nu am testat, am văzut mai de mult. Nu mai știu unde, dar știu că am văzut. Deci, mergem aici. Dacă tot n-am găleata cu lavă, îmi iau apa înapoi. Ia-mi apa, așa, bun. Și asta... nu e destul, cred că nu e destul, ok. O să trebuiască să înlocuiesc nu doar ăsta. Nu doar... ok, și-a dat câinele trep singur, bun. Interesant. Nu doar zi... Bă, da, stai mai aici, că tu... Bro, ce se întâmplă? Nu doar ăsta. Nu doar peretele și podeaua, deoarece... Pentru că... Pentru că ca să nu explodeze. Să nu explodeze tare. Ok, vine și noaptea, da. Și da, o să termin de făcut ăsta. Tocmai minam pentru mai mult stone și am găsit un emerald. What? Ok, interesant. Se face și noapte. Foarte, foarte interesant. Bun, ar trebui să fie destul. Până se face noapte, o să continuăm aici. Las emeraldul acolo pentru că, da. Nu vreau eu neapărat acum emeralde. Nu prea am nevoie. Este un bloc chiar destul de rar, dar nu știu de ce găsesc așa de multe, că știu că se găsesc numai în munți. Pe munți. Chiar nu înțeleg de ce găsesc aici așa multe. Bun. Nu știu dacă trebuia să fac neapărat și colțurile, dar na. Să fie acolo. Imediat terminăm și este la fix, nu? Da. Nu cred, mai trebuie... Și ce? Lasă dirt. Bun, este... Uite, am o idee. Pot să îi trebuiesc de acum. Tu, Cuțu, vină încoace. Că n-am chef să se întâmple ceva. Vino aici. Stai, nu. Stai. Iar acum voi aduce creeperi și scheletoni. Dar ideea e că nu pot să fac chestia asta, că se vor despawna. Pentru că n-am TNT-uri, fai. N-am nici mâncare. Ok, deci trebuie să dormim. După ce dormim, trebuie să facem rost de TNT. Cred că unul singur, că nu știu. De fapt mai multe, clar mai multe. Nu știu în videoclipul acesta câte discuri o să fac, dar sper să fac câteva. Așa, bun. Trebuie să mergem să luăm sand. Fix aici. Nu e departe. Luăm de aici. Sunt plăjile, sunt mini plăjile astea. Ceea ce este foarte, foarte bine. Luăm și noi mai mult acolo. Cine știe. Aia, lasă așa. Cred că mai am și prin chesturi. În fine. Aoleu, schela asta trebuie să o distrug. În fine. Bun, stai. E bine. Bun, am nevoie să punem un crafting table aici. Aici știu că am, am gunpowder. Hai să scriem direct N. Facem 3
3 TNT-uri. 3 TNTs. Bun. Iar acum... hai să testez. Vreau să testez. N-am arc și nu știu dacă merge cu ăsta. Am o idee. Hai să vedem. Hai să punem un bloc în locul în care ar fi... ar trebui să fie ăsta. Să vedem cum merge. Ok, deci... ar trebui să fie aici. Aici ar trebui să fie. Bun. Skeleton va fi aici. Eu voi fi pe partea ailaltă ca idee. Skeleton nu va trage prin lavă. Eu ce... cred că pe aici, nu? Pe aici. Bum. Și va fi aici. Ok. Bun. Deci sper că este bine. Sper că este bine. O să așteptăm noaptea din nou și... am nevoie de mâncare. Foarte frumos. Da, o să așteptăm noaptea. O să aștept noaptea din nou. O să trag creeperii și un skeleton. Și apoi... da, o să încercăm să facem acțiunea. Ok, noaptea a venit. Acum în căutare de creeperi. Ok, să vedem. Sper să se spawneze. Nu ca data trecută când abia am găsit un creeper odată la 10 minute. Uite aici. Perfect, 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 perfect. Da, sunt cam mulți scheleți. Nu aș vrea acum să... Opa, ia uite, unul cu mâna stângă, unul cu mâna dreaptă. E bun. Zombie n-am nevoie de el. I only need creepers. Deocamdată. Parcă am văzut unul. Uite-l. Vină încoa creeper, vină încoace, vină încoace. O să văd dacă mai sunt. Ok, nu prea mai pare să fie, dar hai. Sper măcar de 8, 9, 10 discuri noi să fac rost de data asta. Nu știu... A, da! Caz. Asta nu prea vrea să cadă. Nu, baby zombie, ok. Cea mai periculoasă fiară din Minecraft. Da, cred că trebuie să facem... de-alea, asta ce doamne iartă. Ok, asta s-a trebuit singur. Da, trebuie să... Nu știu cum trebuie să fac. Leacă-mă. Bun. Unde este creeperul? Uite-l acolo. Deci, va trebui să fac trapdoor-uri. Din păcate, nu am... lemn. Deci o să trebuie... e alt creeper. Cercăm să mergem aici. Bun. Așa-i atragem. Așa-i atragem. Perfect. Bă, da, ăștia își dau trap singur, mă. Când nu vreau. Efectiv, cum să-ți dai... Ok, știi ce? Lasă. Ok. Bine-s. 3 creeper deja, bun. Perfect. Aproape la jumătate este noaptea, bun. E bine deocamdată. Să vedem alții. Aoleu, stai mă că dacă eu mă îndepărtez de ăștia, dacă mă îndepărtez de ăștia, astea se despawnează. Am ce... Și nu le pot da name tag. No. Nu știu cum aș putea să fac. Păi e gravă situația, sincer.
Trebuie să mă gândesc cum pot face. Da, aparent am prins mai mulți mob decât de obicei, decât trebuie. Au mai intrat 2, 4, 5. Da, au mai intrat câțiva indivizi aici. Efectiv un baby zombie că l-are pe găină cu sabie de iron în mână. Mi-a dat 3 hituri, era să mă omoare. Mai aveam 2 inimi jumate, efectiv. Și să-mi pierd lumea de hardcore. Ok, asta este foarte rău. Și am găsit o metodă. Dacă zbor pe lângă, nu se vor despauna. Cam așa. Și încerc să localizez creeperi. Mamă, dar sunt prea mulți, frate. Ia, oare aș putea acum să... Au. Au. Ok, deci ia foc. Bun. Încă asta știam. Trebuie să încerc. Să iau ia ăsta, ia, pune TNT-urile, bun. Opa, a căzut ăla. Ma. Bun. Pus ăsta, vină încoace. Vreau unul de ăsta. Un schelete. Vină încoace, schelete. Au. Vino. A, ce prost. Ok. Hai. Da. Mamă. Bă. Frate. What? Nu! Ce s-a întâmplat? Oh! Alo! Na! Frate, cât ghinion, dar de ce a explodat creeper-ul? What? Bro! Bă, da, ești... De ce ai explodat? Că era creeper în spate, nu are cum. Frate! Și ai explodat mai mulți. Nu cred. Bă, frate. Trebuie să fac din nou și încă o noapte trebuie să mai aștept. Oh. Ok, deci am refăcut ăsta. Și cred că știu de ce a explodat. Pentru că a luat foc TNT-ul înainte ca creeperul, ca skeletonul să-i dea foc. În fine. Adică a luat foc de la lavă. Așa că am acoperit ăsta și acum... Deci am lag, ok, am lag. Și acum sper să fie mai bine. Deci... Și am o idee. O să strâng un cârd foarte, foarte mare de creeperi. Iar apoi o să-i pun pe toți odată. Ca să nu mai duc grija că se vor despauna. Deci am așa mult ghinion, frate. Știi ce? Las. Deci... Creeper, vină încoace. O să încep să filmez din nou când am măcar 6 creeperi. Ok, am reușit în final să fac rost de 6 creeperi. Acum trebuie skeleton. Am nevoie acum de un schelete. Cea mai enervantă parte, scheleții. Sincer. Acum ar mai găsesc scheleți. Înainte nu mai găseam. Reaper acum uite, am crezut că câinele schelete. Au. Opa. Uite un alt creeper. Nu strică mai mult, nu strică. Bun. Schelete, uite acolo. Mamă, dar ce departe, frate. Ok. Și că creeper, insane, bro, insane.
Băi, da, bă, frate. Nu, deci sunt prea ghinionist, atâta tot. Vină încoace, vină în frai. Și sunt și pe hardcore și se enervează. Uite-te și tu câți mob. Get. Nu, nu-l omor. Dacă omor scheletele. Așa. Nu! Ce prost. Te-am salvat, schelete. Sunt mort. Sunt mort. Frate, sunt mort. Insane, bro, insane, insane, cât de insane, cât de insane. What? Thunder! Fai, Thunderstorm. S-au despawnat creeperii. Ba nu, ok, nu. Fai, insane, insane, Ana, insane, insane. Ce? Ce la pune asta aici? Pune asta insane, frate, insane. Insane. Na, uite căcatul ăsta. Du-te, mă, de aici, că e insane. Vine acolo. Băi. Nu. Nu! Bă, ești prost! Nu cred! E ploaie și stinge! Fai, no way. Da, deci nu, e prea. Ok, deci. Ploaia s-a terminat după o eternitate de ani. Și am reușit să aduc acolo un creeper. În sfârșit, deci ăsta e momentul, ăia sunt acolo, deci. Ăia sunt totul bine. Să trebuiască doar să luăm asta. Iar apoi să sperăm că totul va decurge conform planului. Acoperim un pic. Spargem. Stai că mi-e frică. Mi-e frică rău. Nu, oh my god. Fuck. Dai mă, creeper prost. Dai mă, n-auzi? Bă! Ratează omul. Dai mă. Bă, da ești... Nu, că omul... Turbez. Omule! Nu, că nu mere, efectiv, nu mere. N-am mâncare efectiv bună. Dar de ce nu mă vede prin asta? Înțeleg. Bro. Let's go! Am un disc, 3 discuri. Na, direct, Live, ne jucăm, Bed Wars ne jucăm. Bed Wars. De ce? Cum faci? Ce-am făcut? Ce-am făcut greșit? Explică-mi. Help, please, help. Nu mai pot, efectiv. 3 discuri am făcut, 3, numai 3, efectiv. Și explodează creeperii. Și îmi pierd lumea. Deci dacă eu nu mor acum... Nu, că nu mai pot. Mor acum... Pariu că mor. Nu. Am un disc, nu am. Am unul. Hai, nu. Nu. Bro, mor.
O să mor, o să mor, efectiv. O să mor. O să mor. O să mor. Fii antenă. Bă! E serios? O să mor. Și s-a scos chestia aia. O să mor. Nu. S-a scos. Nu cred. Deci o să mor și pentru că s-a scos imunitatea de 3 secunde când dai într-o lume. Proștii ăștia de la Mojang. Fa, nu. Sunt mort, no way. Sunt mort. Ce fac? Explicați-mi ce fac. Explicați-mi. Ce fac? Ce fac? Ce fac? Sunt mort. Cea mai ghinionistă. Nu știi ce? Pentru că mor, am făcut foarte multe chestii pe această lume. Probabil că o să-mi iau hate, dar îmi pare foarte rău să fac următorul lucru. Bun. Am murit. GG, boys. GG. GG. GG, bro. GG, îmi pare rău. Deci chiar îmi pare foarte rău. Dar lumea asta e prea prețioasă pentru mine. Chiar îmi pare rău. Probabil că o să-mi iau hate. Era aici apă, ești prost. A început și Aria Meth. Îmi pare rău, deci chiar îmi pare rău. Îmi pare chiar foarte rău, îmi pare chiar foarte, foarte rău. Trebuie să fac chestia asta că nu, e prea prețioasă lumea. Aruncă itemele care sunt în plus de la moarte. O să despawneze, deci chiar... Și nimic nu s-a întâmplat, da? Deci absolut nimic. Pretindem că nimic nu s-a întâmplat, da? Deci chiar îmi pare chiar foarte rău. Chiar sunt sigur că o să-mi iau hate. Dacă nu scrieți în comentarii în mintea voastră, n-am făcut absolut nimic. Învățăm din greșeli. Tot e bine. Tot e bine că învățăm din greșeluțe. Deci, mă restaurez. Game mode survival, mă restaurez și gata. GG, boys. GG. GG. Deci m-am restaurat, am refăcut asta. Deci învățăm din greșeli. Prostul ăla... Opa, ce făcui, mă? Bă. Prostul ăla, ca să nu-i zic altcumva de scheleton, o să tragă și o să minez cât de repede pot alea. Și apoi aici se află 7000 de creeper, 6 cred. Și gata. Toată șmecheria. GG, boys, GG. GG. Hai, GG. Plus. Am o idee. Nu? Deci fii nu. Am o idee. Ca să facem totul foarte... să decurgă conform planului. Fai ce mă enervează. Sunt zombie. Venim pe aici. Și îl blocăm. Îl blocăm. Nu. Ok. Ah! Pleacă-mă de aici. Nu, bro, nu. E serios? Gata. 5 stele, direct 5 stele. Ca în GTA 5. Direct, pleacă. RIP.
Chiar nu. Direct, deci minare ăla. Deci, trage minare stone. Nu, mai întâi acum mine stone-ul. După ce mine stone-ul. Bă, frate, pleacă. După ce mine stone-ul, ăla o să pice bun direct. Spațiul în inventar, aproape am uitat cel mai important lucru. Nu cred, bă, pleacă, dude. Spațiul în inventar. Spațiul în inventar. Nu-mi trebuie, da? Frate, sunt unele chestii care... Nu trebuie. Băgăm. Stai. Cam am nevoie de blocuri. Eu asta. Da, vreau să vă mulțumesc pentru suma colosală de 60 de abonați. Știu că v-am mulțumit târziu, dar sunt foarte, foarte fericit pentru asta. Bun. Se face și zi, bro. Face și zi. Stai. Bum. Minare. Bagă TNT-ul, besaș. Bagă, maboiul. Tragi. Pregătit piche. Fai. Nu în mine, maboi. Ai greșit targetul. Regret. Regret să zic, bagă. Greșit targetul. Ho. Ce obositor, doamne. Bagă. Target, beța, așa, ai greșit targetul, hai. Easy. Minăm. Bum. Explodează. Direct. Pick up, bețaș. Bețaș, pick up-ul. Ia vezi ce CD-uri am prins. De căcat toate. N-am văzut pe toate. Nu cred. Numai ăsta, frate, numai ăsta nou. Fai de capul și de zilele mele. Hai că e bun, am învățat din greșeli. Hai, bun. Bun, e bun, ce-ai? Ce vorbești? Descărcăm marfa și direct din... Bun, am descărcat marfa. A venit și noaptea, iar acum ne punem pe adunat creeper și schelete aici. Ăla e. Băgăm creeperii. O să ține foarte bună, by the way. Zi. Spargem. Au. Bagă, maboiul, bagă. Bagă creeper-ul direct. Hai, prima. First try. Au. Nu first try. Nu ce nașpa e. Bagă creeper-ul. Bagă, mă, n-auzi. Easy, bagă. Oh, no way, the best. Easy. Bagă creeper-ul. Bețaș creeper-ul. L-am salvat. Pălez nu mori. Nu mori, deja chiar moare. Sunt nervos. Nu. Let's go. Bine rău de Torticus. No way, hai să vedem. Deci, maboi noi, mamă. Vezi că e the best sesiune. Melonchi, ia uite. Câte discuri noi. Avem 4 discuri noi. 1, 2, 3, 4. 4 maboiuri discuri, let's go.
Let's go și moare imediat. Ba golden apple-ul, ba golden apple-ul. Am băgat mai boiul golden. Let's go, let's go, let's go, let's go. Bine-s. Bine-s rău sesiunea, bine-s rău sesiunea. E serios, mă, e serios, dă-te încolo de creeper prost. Bine-s rău, dude. Descărcăm din nou marfa, nici nu se pune problema. Ai, pa, creeper prost. Ok, se despawnă. Bine-s rău, bro, bine-s rău. Let's go. Cam așa arată colecția de discuri, opa. Mai unul aici. Bun, deci avem 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 noi. The best. Let's go. Ai încă 2 sesiuni sau una și gata pentru acest videoclip. Eu cred că este chiar de a treia. GG, boys. GG. A treia, bro. Let's go. Zombalou nu ne interesează. Ok, da, v-am arătat prima dată procesul ca să înțelegeți cum este făcut. Iar acum voi opri camera ca să nu mai pierd timpul. Deoarece e prea lung episodul și da. Bun. Mori. Mamă, stai mă că maboiul e nebun și îmi dă pe sus. Nu știu cum îmi dă. Aș omorâ mai mulți zombie de ăștia, că sunt buni. Frate, lasă-mă, nu, mi-am luat... E bun. Frate, cât zombie, nu mai vreau zombie. Măcar îmi dau rotă în flash. Dacă mâncare bună n-am. Bine-s, ăla e. What? Ok. Da, ăla e. Bagă. Ăla e mai boiul. Bagă-mă boiul. Bine-s. No damage. Ia vezi. Bine-s. 2 de-astea noi, 2 noi. Not bad și ăsta e rar, crezul ăsta, nu? 11 și cirpul. Let's go. Not bad sesiunea. Not bad. Ultima. Încă una și gata. Vezi, not bad. Ui. Bine, aoleu, stai că acum mor. Vezi că n-am făcut nici mare distrugere. Vezi că e perfect. Aproape no damage. Stai așa. Îl omor. Bun, iar ne descărcăm încă o dată și ultima. Și o să mai facem încă o dată pentru ultima. Ok, deci cam așa arată. Cam așa se prezintă. Și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 discuri noi, let's go, vezi că e the best, nici nu știu dacă mai există alte discuri care ar putea să încadă. Super bună sesiunea asta și cea trecută. Bun, bine. Hai, încă una și gata. Și o să le punem tot în muzeul cu capetele. Muzeu, că nu e muzeu, că sunt numai 6 capete. Da. Asta e ultima tură, din păcate nu foarte norocoasă, dar nu contează, doar 5 creeper. Bine, e ok.
Eu zic că e chiar ok, dar mă enervează ăștia. Bine, să punem astea. Nu știu, la s-a blocat acolo. Ok. Bine. Hai, let's go! Bine. Bine. Pickaxe-ul pregătit, dă-i. Dă-i mai boiul, dă-i. Hai, creep. Easy, nu! Fa, na, sunt mort. Rip, bro. Rip. Rip, niciunul n-a murit. Ok. Ok, deci înseamnă se sinucidează. Ok, se sinucidează, nu sunt mort, sunt mort. Dă-i. Leave! Leave, sunt mort. Iară sunt mort. Iară sunt mort, iară sunt mort, iară sunt mort. Ui, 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 no way, no way, no way. Au, sunt mort, sunt mort, sunt mort. Fai de capul meu. Bine-s, bine-s, bine-s. Bun. Nu e bine-s. Ultima sesiune a fost cam praf, mai praf decât efectiv orice. Cred că nu mai praf decât prima, dar în fine. Deci. Am făcut rost de 11 discuri în acest videoclip. Nu este rău, dar n-am nicio idee câte discuri sunt. O să trebuiască să mai facem rost și de ăla din Nether și de ăla din, de la Warden, adică plus 2 face 13. În fine, nu știu câte discuri sunt. Am zis o să caut. O să caut probabil pe internet. Ok. Și sper să... și ăla de la Warden o să fie foarte greu și o să fie foarte greu să găsesc. Cred că o să fie mai greu decât ăsta cu tridentul și cu capul de piglin. Mamă, cred că o să stau 2 ore la videoclipul ăla, sincer. În fine. Fui, ui, ui. Am uitat să mai plantez seed-uri, semințe pentru fiecare abonat. Da, în fine. Bun, deci ultima asta a fost praf, n-am făcut niciun disc. Dar, în fine. Sincer, aș căuta cam cum arată toate discurile să le bifez, să văd câte mai am și cum arată. Sunt și eu curios, așa, în fine, deci cam așa stă treaba. Ok, hai să mergem și noi la suprafață. Ui, ui, ui. Bun. Să zicem că e ok. O să lăsăm asta aici, setup-ul. Doar nu-l mai fac altul. Și nu știu dacă în videoclipul următor o să mai continui asta. Trebuie să mă uit să văd dacă... Trebuie să mă informez foarte mult, să văd dacă îmi pot da creeperii, dacă pot să facă chestii. În fine. Mergem, ne culcăm. Da. Jumătate de double chest. Nu e rău, dar că sunt dubluri, aia mă enervează foarte tare. Sunt dubluri. Era tare să nu-ți dea dubluri, mamă. Să nu-ți dea niciodată dubluri. Mamă, ce fain era. Da, aia e. Hai că e chiar ok sesiunea. Știi ce? Hai să ascultăm pe ăsta. E asta. Stați așa. Options. Music, ia. Dăm off. Ia. Asta e ăla de la Warden. Asta e ăla de la Warden. Cred că e ăla de la Warden, nu? Așa ar trebui. Și e vorba despre un player care încearcă să fugă de Warden. Din câte știu eu. Ia. Din câte știu eu, asta se întâmplă. În fine, e destul de mare, nu mai stăm la să mai ascultăm. Dacă vreți, nu știu, vi-l luați din Creative și așa se numește 11. Îmi place chetul destul de mult. E frumos. E destul de fain. Bine, doar primele părți, apoi nu prea mai e.
În fine, da, cam atât pentru acest videoclip. Să-mi spuneți, să-mi spuneți în coment. Nu, dați un like dacă v-a plăcut, dați un like. Să-mi ziceți, nu știu. Nu, am văzut că nu prea îmi spuneți în comentarii ce să mai joc. Bine, am văzut că vă exprimați părerea față de videoclipuri, chiar vă mulțumesc foarte mult. Dar așa, să mai știu și eu, să mai aflu părerile voastre. Dacă nu mi-a scris, bănuiesc că nu vreți să mă joc altceva. Să fac videoclipuri jucându-mă altceva. Nu știu, în fine. Poate pe viitor o să facem, o să fac cu Brawl Stars, auzi. Cine știe, poate și cu Brawl Stars, așa, poate cu Bed Wars, cu PvP. Da, am două servere foarte interesante de Bed Wars și PvP și Skyblock și orice. O să vi le zic. Vă zic de pe acum cum se numește și dacă fac videoclip vă detaliez. Primul este mc.mineruby.org. Puteți să-l căutați dacă nu știți cum se scrie. Și al doilea e mc.mineberry.org. Da, acest villager este extrem de ciudat, nu știu ce face. Dar cam atât pentru acest videoclip. Vă mulțumesc pentru vizionare, toate cele bune și noi ne vom revedea. Nu, știi ce, lasă. Vreau să fac așa pe final o de-asta interesantă, să activez TNT-ul. Da, nu, lasă, că cine știe, poate îmi pierd lumea din nou, da. În fine, vă mulțumesc pentru vizionare, toate cele bune și noi ne vom revedea data viitoare cu n-am nicio idee. Cred că o să continui acest proiect. Adică normal că îl continui, da, în fine. La revedere!